Imogene, am postat un video pe YouTube cu tine, mai mulți mi-au spus să nu mai permite era de live-uri și postat, explică. Dă drumul la treabă, mă, luați și postat, luați și mâncați, mă. Luați și mâncați, mă, ba pula. E mâncare pentru toată lumea, mă. Luați, mă, și mâncați, postați ce vreți. Luați și mâncați. Mă doare direct în... Pentru toți cei care vreți să vedeți în Magazinul lui Bacovia! pe care urmează să le aduc online, o să fim fizic, atenție, fizic prezenți la România Game Show, o să fiu acolo. Bă, ce dracu, bă, că e clipul ăsta de, bă, are 5 luni de când e clip. I don't know how long have you built. Pentru proștii care n-au observat. Cam atât. Atât? Atât. Așa vrei tu să termini scrisoarea? Dezamăgit? Te dai bătut? Până la urmă care ești? 3, 2, 1. What's up, guys? You can only choose one shower. Which one are you picking? Bag pula dușurile voastre. Next. Ai vrea să fii așa slim, dar nu poți să ții regim. Hai, nu mă mai invidia, îți crește glice. Reduceri mari. Și eu de când le folosesc aparatul lor, credeți-mă de suflet, am cele mai șmechere urmări. Cel mai bun aparat, frate, folosiți, că e cel mai bun. Deci credeți-mă din suflet, e cel mai bun aparat. Doamne, sunt mulțumit din suflet de el. O să mai îmi cumpăr unul. Ce sunt petile astea pe mine? Sunt astea, cum se cheamă, mă? Peninsulile. Harta României. Am făcut-o pe piept ca să... Mi-am podit și moldovenesc. Carpații. Pula mea, le-am... Wow! Ce... Băga mea și pula în familia ta să-mi bagă în pui piedică să cad, băga mea și pula în toți morții tăi să-mi bag. Băga mea și pula în rasa ta, te-am tot lăsat de când te-a cumpărat. Mi-ai pus fotoză morții, mătii, să-mi pui piedică să cad? La oamenii ăștia pe live aici? Fotoză morții, mătii, să... E tu ce piedică mi-am pus să cad, fotoză morții, mătii. Futu-ți microfonul, mătii, să-ți futu. N-ați văzut pe live ce piedică mi-a pus? Aha, râdeți. Ia să vedeți. N-ați văzut pe live ce piedică mi-a pus? Carpații, pula mea, le-am... Wow! Ce... Hai să vedeți. Nu mă credeți. Cum opresc? Ce cameră trebuie să opresc? Stai mă că nu mai înțeleg nimic. Cine sunt eu? Asta. Uitați-vă. Mi-am podit să cheamă, mă, peninsulile. Harta României. Am făcut-o pe piept ca să... Mi-am podit și moldovenesc. Carpații. Pula mea, le-am... Wow! Ce... Băga mea și pula în familia ta să-mi bagă în pui piedică să cad, băga mea și pula în toți morții tăi să-mi bag. Băga mea și pula... Carpații României. Ce sunt României? Am făcut-o pe piept ca să... Mi-am podit și moldovenesc. Carpații. Pula mea, le-am... Wow! Ce... Băga mea și pula în familia ta să-mi bagă în pui piedică să cad, băga mea și pula în toți morții tăi să-mi bag. Taci! Băga mea și pula în rasa ta, te-am tot lăsat de când te-a cumpărat. Mi-ai pus fotoză morții... Cum dau, mă, o oglindă la asta? Efect de oglindă. La oamenii ăștia pe la... Cum dau, mă, efect de oglindă la asta? Băga mea și pula în morții tăi să... Imogene. Cum dau, mă, efect de oglindă, futu-ți morții, mătii, să-ți fut? Stai așa. Stai așa. Ho, bă, ho. Ce dracu am făcut? Rotei 90 de grade. Încă 90 de grade odată. Stai că e greu cu matematica, mâncava și gura voastră. Aici o să rămânem prinși. Încă 90 de grade. Bun, și acum? Acum rotate? Câte grade acum? Ca să ajung în... Mamă, mi-a dat greu rău de tot. Dintr-o glumă am intrat în alta. Acum ce apăs, mă? Rotei la cât? Ca să ajung.
Ulu. Încă 90? Gata. Băi, de când pula mea vorbești tu cu mine urât? Băga mea și pula rasa ta să-mi bag. De când pula mea vorbești tu cu mine urât? Ce piedică mi-am pus să cad futuză morți. Băga mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. De când vorbești tu cu mine urât? Ce piedică mi-am pus să cad futuză morți. Băi, lasă mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. De când vorbești tu cu mine urât? Ce piedică mi-am pus să cad futuză morți. Băi, lasă mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. De când vorbești tu cu mine urât? M-am duplicat. Băi, ce-am făcut? Lasă mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. De când mine urât? M-am duplicat. Băi, ce-am făcut? Lasă mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. Bă, de când vorbești cu mine urât? M-am duplicat. Băi, ce-am făcut? Lasă mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. Bă, de când vorbești cu mine urât? M-am duplicat. Băi, ce-am făcut? Lasă mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. Bă, de când vorbești cu mine urât? M-am duplicat. Băi, lasă mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. Bă, de când vorbești cu mine urât? M-am duplicat. Băi, lasă mea și pula în familia ta și în toți morții și mu. Bă, de când vorbești cu mine urât? M-am duplicat. Bă, dă-te! Băi, la pula și cara în familia ta și poți nu mă și bă, dă-te! Băi, la pula și cara în familia ta și poți nu mă și bă, dă-te! Băi, la pula și cara în familia ta și poți nu mă și bă, dă-te! Băi, la pula și cara în familia ta și poți nu mă și scuzați-mă. Scuzați-mă. O, că a fost o din asta. Bă, dar cum mă fac să fiu eu gen, să mă cer cu mine? Cum trebuie să fac? Trebuie să dau aici reload. Fiu eu gen, să mă cer cu mine? Cum trebuie să... Da, trebuie să mă fac prima dată înainte ca să vin înapoi. Înțelegeți? Gen, nu mai înțeleg nimic, mă. Bă, păi stai, mă, că eu m-am... Bă, când am mutat camera... Când am mutat camera, bă, păi așa trebuia să am camera de la bun început, bă, futu-ți morții, măti. Nu, așa trebuia să am camera, că așa vin. Mâna mea vine. Băi, băiatule, băi. Ce pula mea vorbești? Băi, eu acum stau bine, mă. Eu așa trebuia să stau cu ai. Zoc! Ce ai făcut, mă? M-ai pus invers de la început, mă? Eu acum mi-am dat seama, mă. Eu acum mi-am dat seama că de fapt mâna stângă a mea e mâna stângă pe ecran. Băi, băiatule, ce se întâmplă? Cine e? Băi, cine e? Doamne, iartă-mă. E Matrix. Păi nu. Nu înțeleg. Nu mă simt în corpul ăsta. Băi. Nu știu, bă, nu e corpul meu. Mâna stângă e a ta, dreapta noastră coaie. Mâna dreapta ta e dreapta stânga e lui. Nu mai înțeleg nimic. Păi da, eu trebuie să întorc invers ca să mă uit încolo, că eu de fapt acum mă uit în stânga. Înțelegeți? Și de-aia zic că a făcut să mă uit încolo. Nu mai înțeleg nimic. Stați, mă, că rezolv eu, pula. Stați, mă, că rezolv eu așa. Transform. Gata, mă. M-am făcut mare, mă, cap. Bă, acum mâna invers. Bă, băiatule, ce să... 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 Acum mâna invers.
Acum am invers. Acum am invers. Care-i adevăratul, mă, băga mea, și până acum am făcut un joc? Care-i adevăratul? Care-i adevăratul, mă, băga mea, și până acum am făcut un joc? Care-i adevăratul, mă, băga mea, și până acum am făcut un joc? Care-i adevăratul, mă, băga mea, și până acum am făcut un joc? Eu eram dintotdeauna. Eu eram dintotdeauna și ați fost păcăliți. Ați fost păcăliți. Pentru că sunt maestru farsor și niciodată nu o să știți cum fac aceste farse.